In fine sine fine, la sfârșitul nesfârșitului. Bat clopotele costică, strigă îngerii în cer, fănică, se întorc morții pe pământ, Hristos se ține de cuvânt. Beți, hei, beți, ce vă mai pasă? Nebunia lumii este și ea o beție. Trăiți ca și cum nu ați muri nici când și mișunați ca viermii pe pământ. Cu ce haină curată vă veți înfățișa la judecată când Hristos de pe tron va porunci ca să ne vadă? Zdrențuiți prin șans, vă terfeliți scumpa viață, nu ascultați de nimeni, nu luați povață. Am adunat întreaga viață, doar mânie, ca la bătrânețe să sorbim dintr-o cupă a furiei. Oasele noastre vor sta drept o mărturie, când nemurirea prin noi n-a fost să fie. Bat clopotele fănică, strigă îngerii în cer costică, nici morții nu se mai întorc pe pământ, Hristos nu mai are de ce să se țină de cuvânt.